educația copiilor noștri trebuie să meargă mai departe, însă au nevoie de noi pentru a avea grijă atât de ei cât și de ceilalți. Păstrăm distanța chiar și la joacă. Purtăm masca mereu ca niște supereroi. Respectăm indicațiile profesorilor. Rămânem acasă, dacă așa ne spune doctorul. O echipă puternică se formează de acasă, iar noi suntem alături de cei mici către un viitor mai bun. Campanie de informare susținută de Guvernul României. Bună seara, vinul la remarcă. Este așteptat. Domnule director, dar ce e aici? Că tot încep să fiu geloasă pe dumneavoastră. Da. Cum să vă merge așa de bine totuși? Merge... Curtea plină, stimaștele spectatori. Merge bine, merge bine. Merge bine, merge bine. Vreau să vă spun ceva. Și aici vreau să vă cert. Am venit, stimaștele spectatori, de la, nu știu cum se numește strada, pe un noroi și pe un... De ce nu vă asfaltați strada, domnule director? Să poate, așa o firmă mare? Am asfaltat-o, dacă am avea voie. Păi, de ce nu se rezolvă o dată problema asta? Că e tare urât, uite așa face mașina, parcă ești într-o serpentină de-aia plină de gropi. E treaba primăriei. Domnule primar, vă rog frumos, aveți pe, la ordinea de zi asfaltarea acestei străzi, care... Cum se numește strada? Milkov. Strada Milkov, domnule primar. Da. Acum nu vreau să iau apărarea, dar săracul are atâtea lucrări începute și pe care vrea să le termine și sunt sigură că o să ajungă și pe strada Milkov. Domnule director, vorbesc foarte serios. Ce faceți dumneavoastră în această criză care este, ce să mai umblăm cu cioara vopsită, de aveți tot timpul de lucru și încă foarte mult de lucru? Venim la serviciu și muncim. Da, dar aveți ce munci. Păi ne căutăm. Deci asta este toată, ăsta e tot spilul, că stați și căutați tot timpul, da? Hai să o luăm puțin de capo, că nu ne-am văzut de o lună și ce, nu, de o lună, de o lună. Ne-am văzut. Cum a mers luna asta pentru dumneavoastră? A mers mai bine decât ne așteptam. Serios? Da. Că spuneați că o să fie... Da, în septembrie... Hai uitați-vă la telespectator tot. Pe total am ieșit bine, chiar dacă ne așteptam la... la o scădere. Dar de ce vă așteptați la scădere? Eu nu înțeleg, n-am înțeles de ce. Pentru că toată lumea a fost în campanie și nu le-au ars de deșeuri, le-au ars de struguri și de porumb. Dar cu toate astea și cred că și din cauza prețurilor a fost bine. Prețurilor, deci au crescut ceea prețurile. Ce am putut să dăm noi, exact. Deci, stimați telespectatori, au crescut prețurile la remat, așa că îmbulziți-vă, veniți cu tot ce aveți ca să plecați da. Și cu un bănuț. Mai ales acum, deci suntem la jumătatea lui octombrie până la 1 decembrie, că după aia se lasă frigul și... Se lasă frigul, vin sărbătorile. Da. Bine, acum e perioada când oamenii încep să-și facă curat pentru... Crăciun, pentru anul nou și sunt multe după lucruri campanie, pe care... Poftim? După campania asta... Zic, după campania asta... Campanie? Chiar cum vi s-a părut campania? Nu, va afecta cu ceva din punctul ăsta de vedere? Nu facem politică noi la... Nu vorbeam după campania agricolă. Electorală. Nu. Nu va afecta cu nimic campania electorală, nu? Nu am văzut de treaba noastră. V-ați văzut de treaba... Ia spuneți-mi ce se face acum aici? Că aud fel de zgomot. Păi se descarcă, se încarcă, se sortează, exact ce facem zi de zi. Bun, și ce se descarcă și ce se încarcă? Uitați-vă la telespectatori. Păi nu mă uitați, bă, ce se descarcă. Așa, da. Se descarcă o mașină cu aluminiu, se încarcă niște mașini. Aluminiu? O mașină cu aluminiu? Da. Vă rog frumos, din momentul ăsta, triplați prețul acestei emisiuni. Îmi pare rău, dacă aveți o mașină cu aluminiu... De ea noastră. A venit o firmă și ne-a adus-o. V-a adus-o. Dar așa de mult aluminiu, de unde se găsește așa de mult aluminiu? Se pare că după fier este metalul cel mai folosit în industrie și peste tot. Adică după ce cantități vehiculăm aici, aluminiu.
Dar de ce la dumneavoastră și nu, nu în altă parte l-au Pentru dus? Că avem niște contracte bune mai departe și atunci avem prețuri bune de, aveți și prețuri de cumpărare. Bune și pentru că, haideți să o spun eu, nu să sunteți modești, și pentru că de-a lungul timpului, de ani de zile, ați demonstrat că într-adevăr aici se fac lucruri foarte serioase. Nu? O fi și asta, nu zic. Păi este, domnule, eram să vă zic, domnule primar, domnule director, nu sunteți dumneavoastră de acord că omul sfințește locul și dacă am fi mai atenți cu oamenii care trebuie să sfințească locurile, lucrurile ar merge mult mai bine? Ba da. Ba da? Da? Dumneavoastră și pot să o demonstrez fără niciun, adică o spun fără niciun fel de reținere. Ați demonstrat în timpul anilor că sunteți o firmă serioasă care ați dat randament întotdeauna. Eu n-am văzut, adică n-am făcut nicio emisiune în care să spuneți că, vai de mine, mi-a mers... Eu mi-aduc aminte că am mai făcut și de asta, vreo două. La criza cealaltă. Da, da, nu la disperare. Adică a fost, domnule, e ceva mai slăbus, dar n-a fost disperare, cum văd în alte părți. Că, vai de mine, e nenorocire, e crim... Nu, se poate în orice perioadă, dacă Dar știți muncesc. Foarte bine că și noi și anul ăsta am rămas câțiva. Ne-a fost greu atunci, o lună. Dar după aceea... V-ați revenit. Ne-a revenit. Spuneți-le telespectatorilor, acum la încheierea emisiunii, ce, deci, ați primit această informație că prețurile sunt bune. Ce trebuie să aducă oamenii dacă vor? Pentru prețuri bune. Pentru prețuri Pier, neferoase, aluminiu, alamă, cupru, bronz, acumulatori auto, inox, după aceea deșeurile astea electrice, electrocasnice. Se plătesc? Unele, da, televizoarele știți că nu. Ambalaje, peturi, folie, carton, cam asta. Sunt prețuri bune și la astea? La folie, la carton, la... Pentru perioada asta, da, au fost și mai bune. La astea au fost și mai bune, da? Spuneți-mi, domnule director, aveți contracte încheiate cu comunele până acum? Ați mai făcut avem. Un contract? Suntem la limită. Uitați-vă ce grămadă e acolo, care așteaptă să fie sortată. Acolo? Da. Uite ce... Și cine sortează toată... Oamenii cine se sorteze, da? Dumnezeule mare, dar e foarte greu, nu? Este. Să urcă pe saci aia Nu, o luăm de la o margine. O luați de la o margine. Da, deci astea sunt în urma contractelor, sunt achiziții da, în urma contractelor... Da, astea sunt numai de pe primărie. De pe primărie. De primăriile din județ. Exact. Cu câte primării aveți? Cu așa, aproximativ? Între 10 și 15. Între 10 e suficient, că slavă Dumnezeu, uite câte marfă se strânge. Păi cam asta este, domnule director. Eu zic că sunteți una dintre firmele constante în... prin faptul că v-ați remarcat totdeauna ca oameni foarte serioși. Asta mă bucură foarte tare. De aia și vin cu atâta drag aici, să știți. Vă așteptăm. Cu tot dragul vin, pentru că sunteți un exemplu pentru oamenii care se vaită, că nu se mai poate. Uite că se poate. Dacă muncești și dacă accepți că sunt și perioade mai... Sunt perioade în care așa, cererea de materie primă este mică. Este mică, aici. Dar trecem și peste asta, că o să fie și cerere de materie mare, dacă avem răbdare. Eu vă felicit. Mulțumim. Vă doresc succes și, stimați telespectatori, vino la remat că... Ești așteptat. Că ești așteptat. La revedere. Mulțumesc. Ai salvat viața. Eu voi face totul pentru a o salva pe a ta și pe a celor dragi nouă. Oricât de greu ne-a fost sau ne va mai fi, nu vom irosi efortul tuturor. Grija pe care ne-o purtăm va învinge virusul. Respectăm regulile, știind că doar noi facem să conteze viețile salvate. Doar noi aducem normalitatea mai aproape. În fiecare zi, ca o echipă. O echipă pentru viață. Campanie de informare susținută de Guvernul României.